Anul 2025 se apropie de final, un an plin de momente memorabile și emoționante pentru fotbal, dar a fost și un an al greșelilor, pentru că dincolo de reușite, cluburile noastre preferate au făcut greșeli care au costat. Unele mai puțin, altele poate decisive pentru obiectivele stabilite, așa că astăzi m-am gândit să vedem împreună care au fost cele mai mari greșeli făcute de cluburile noastre preferate în 2025. Începem cu Arsenal, chiar poate cea mai mare greșeală a lor din 2025 a fost faptul că nu l-au semnat pe Hugo Ekitike. În vara trecută, conducerea lui Arsenal avea două ținte principale pentru postul de atacant central, Victor Gyökeres și Benjamin Sesko. Însă mai exista și opțiunea pe Ekitike, un jucător disponibil, dar căruia nu i s-a acordat prea multă importanță. Francezul a ajuns până la urmă la Liverpool, după ce Newcastle nu a reușit să-l convingă să semneze, iar în Premier League a impresionat 8 goluri marcate în 16 meciuri. Între timp, Gyökeres, atacantul ales de Arsenal, a reușit 2 goluri contra lui Leeds, dintre care unul din penalti, un gol cu Burnley, unul cu Nottingham și un penalti împotriva lui Everton. Deși a mai evoluat în trecut în acest campionat, pare că apărătorii din Premier League îi fac viața mult mai grea superstarului care marca meci de meci la Sporting. Stilul actual al echipei nu pare să-l avantajeze, iar ratările sale nu-l ajută deloc. Astfel, tot mai mulți fani ai lui Arsenal au început să se întrebe dacă aducerea lui Gyökeres nu a fost, de fapt, o greșeală. Liverpool, la rândul ei, a comis destul de multe greșeli, mai ales în a doua parte a anului. Putem vorbi despre alegerea lui Frimpong ca înlocuitor pentru Trent Alexander-Arnold, despre aducerea lui Wirtz în detrimentul lui Ryan Cherki sau chiar despre transferul lui Alexander Isak. Însă, din punctul meu de vedere, cea mai gravă eroare a fost alta, faptul că Liverpool a așteptat până în ultima zi de mercato pentru a avea acceptată o ofertă pentru Mark Guehi. Dacă Guehi ar fi fost adus încă din vară, prima parte a sezonului ar fi arătat cu totul diferit pentru Cormorani. Prezența lui ar fi permis lui Ibrahima Konate, aflat într-o formă slabă, să iasă din presiune și să nu mai fie constant ținta criticilor. Mai mult decât atât, Guehi ar fi fost o opțiune excelentă, poate chiar până permanent în primul 11 lângă Virgil van Dijk. Da, Liverpool îl poate aduce gratis vara viitoare, însă adevărul este clar, aveau disperată nevoie de el până acest sezon. Trecem la Chelsea, iar greșeala lor din acest an pare să fie scârcenia față de AC Milan. Ne întrebăm și acum, pe final de an, de ce Chelsea încă nu are un atacant sau un portar de elită, deși au cheltuit atât de mulți bani. João Pedro ne-a arătat la campionatul mondial al cluburilor că poate fi un număr 9 de clasă mondială, însă până acest sezon nu a jucat cu adevărat pe acest post. În același timp, Robert Sanchez nu s-a simțit niciodată complet confortabil pentru buturile de pe Stamford Bridge, așa că e greu de înțeles de ce Chelsea a fost atât de scârciți cu Milan în negocierile pentru portarul francez Mike Maignan, chiar când își căutau un goalkeeper de top. Maignan este unul dintre cei mai buni portari din lume și era disponibil pentru aproximativ 20 de milioane de lire, însă Chelsea nu a vrut să plătească mai mult de 12 milioane. Da, portarul va rămâne liber de contract vara viitoare, dar e greu de înțeles cum un club atât de impulsiv și gata să bage bani pe piața transferurilor a refuzat să plătească doar 8 milioane în plus pentru a rezolva o problemă crucială cu un transfer de clasă mondială. O situație similară are și PSG, care s-a scârcit față de Donnarumma și în acest an l-a pierdut. Până ultimele 2 sezoane, italianul a fost ca un zid în poarta lui PSG, ajutând echipa să câștige în 2025 primul trofeu UEFA Champions League din istoria clubului. Însă după acest succes, când a venit timpul negocierilor pentru un nou contract, PSG a refuzat cerințele financiare ale lui Donnarumma și l-a lăsat să plece gratis la Manchester City. Chiar înainte de plecarea sa, PSG deja găsise și un înlocuitor pe Lucas Chevalier de la Lille. Totuși, tânărul portar nu a reușit să atingă nivelul lui Donnarumma. Până acum, Chevalier a comis mai multe greșeli, a primit goluri destul de ușor și în 17 meciuri a încasat 18 goluri, păstrând poarta intactă doar în 7 partide până acest sezon. Între timp, Barcelona a luat din nou decizii greu de înțeles, mai ales în ceea ce privește politica de transferuri. Clubul a fost criticat de fanii pentru modul în care și-a stabilit strategia în perioada de mercato. Da, au avut și pariuri câștigătoare, precum Marcus Rashford. Dar mulți tot n-au putut înțelege de ce Barcelona a decis să-și vândă unii jucători tineri cu perspectivă sau să-i lase să plece ușor, așa cum s-a întâmplat cu Inigo Martinez sau Pau Victor până acest an, în timp ce păstrează jucători care nu sunt foarte constanți sau mai în vârstă. Ter Stegen, un portar legendar, ar fi trebuit poate să plece cu cel puțin 3 sezoane în urmă. Ansu Fati nu ar mai fi trebuit să primească un contract nou, iar unii consideră că nici Lewandowski nu mai merită prelungirea contractului. Barcelona nu ar trebui să fie un loc de retragere, ar trebui să
fie un club în care cei mai buni joacă și să fie mult mai atenți la transferurile pe care le realizează. Dar, din păcate, politica lor privind transferurile și contractele jucătorilor a rămas în 2025 la fel de ciudată și controversată ca până acum. Rivala de temut Real Madrid a avut și un an dificil plin de decizii neinspirate, însă probabil cea mai mare greșeală a madrilenilor a fost să nu mai caute un jucător creativ. După plecările lui Toni Kroos retrase și Luka Modric transferat la AC Milan, Real Madrid n-a mai arătat la fel. Kroos și Modric nu căutau gloria personală, erau jucători care desenau jocul pe teren și serveau pe echipa fără să fie preocupați de statistici sau numere. În prezent pe echipa în care nume mari Mbappé, Jude Bellingham, Vinicius, Arda Güler și alții, dar lipsește acel jucător creativ care să servească colegii, să nu caute lumina reflectoarelor și în același timp să aibă un cuvânt de spus în joc. Această lipsă de creativitate poate fi motivul pentru care Real Madrid n-a mai fost la fel de temut până în 2025. O greșeală similară a făcută și Juventus. Pe echipa nu are în teren un jucător cu adevărat creativ. Problema principală a lui Juventus în 2025 este mijlocul terenului. Locatelli și Thuram par mai degrabă mijlocași defensivi sau box-to-box, iar astfel pe echipa nu are un playmaker care să joace între linii și să genereze ocazii. Fără un mijlocaș ofensiv, atacul suferă. Vlahovic rămâne adesea izolat, iar Conceição sau Pildiz trebuie să coboare după minge, ceea ce face jocul de multe ori deconectat. Ocaziile apar mai mult din acțiuni individuale decât din combinații structurate, tactica este previzibilă, spații mari între jucători, dependență de mingi lungi și foarte puține combinații în atac. Echipa arată lentă, rigidă și ușor de citit. Concluzia e clară, greșeala lui Juventus în 2025, după părerea mea, este că nu au avut un playmaker între linii, ceea ce limitează atacul și face echipa predictibilă. O altă echipă puternică în 2025, Bayern, pare că a avut o problemă majoră. Nu a știut ce jucători să urmărească pentru a-i transfera. În vară au început să-l curteze pe Nico Williams, având discuții serioase cu impresarii lui, însă jucătorul a refuzat dorind să meargă la Barcelona. Apoi s-a orientat spre Florian Wirtz, dar și acesta a refuzat, alegând-o pe Liverpool în locul unei rivale. Ulterior, Bayern a discutat cu Bradley Barcola, însă acesta nici măcar nu s-a gândit să plece de la PSG după ce tocmai câștigase Liga Campionilor. Au mai analizat și transferul lui Rafael Leao, însă nimic concret nu s-a materializat. Au încercat chiar și o ofertă pentru Fermin Lopez de la Barcelona, dar și acesta a refuzat imediat. Astfel, putem spune că Bayern nu a avut cele mai bune și realiste ținte. Au vizat jucători care știau deja unde vor să ajungă sau care erau deja fericiți la echipele lor. La Manchester United, câte greșeli am putea alege aici? Însă cea mai mare greșeală din 2025 pare să fi fost în modul în care au pregătit finala de pe Europa League. Cu un trofeu european câștigat pe Amorim, par fi avut șansa să spele rușinea unui sezon întreg și să prindă anul următor cupele europene, participând în Liga Campionilor. În finală au jucat cu rivala din campionat Tottenham, care la rândul ei a avut un sezon dezastruos. Totuși, diferența s-a făcut pe modul în care antrenorii celor două echipe au gestionat jucătorii înainte a marelui meci. Practic, Amorim a mizat pe continuitate și încredere, jucând cu cea mai bună echipă în săptămânile de dinaintea finalei. În schimb, antrenorul lui Spurs, Ange Postecoglou, i-a odihnit pe toți pentru a se asigura că vor fi în formă și pregătiți pentru meci. În cele din urmă, decizia lui Postecoglou s-a dovedit pe inspirată, a adus clubului 100 de milioane de lire și a calificat pe echipa în Champions League. Totuși, nu este o tragedie pentru Manchester United, pentru că Amorim a spus că oricum nu-și dorea cu adevărat participarea în Champions League pe noul sezon. Nu sărim nici peste Tottenham, pentru că cea mai mare greșeală a lor din 2025 pare să fi fost punerea lui Thomas Frank pe banca echipei. Pe hârtie Spurs pare un lot destul de bun, dar fotbalul nu se joacă pe hârtie, iar ceva lipsește și din păcate nici Thomas Frank nu și-a dat seama. Poate părea nedrept pentru el toate aceste critici, pentru că este un antrenor bun și dispus să se adapteze, dar problema este că nu are profilul necesar pentru Tottenham. Echipa avea nevoie de cineva cu o identitate clară, iar Frank îi schimbă tacticile prea des. Onest vorbind, nu știm dacă este un antrenor orientat spre atac sau spre apărare. Pare să încline mai mult spre apărare, ceea ce funcționa la Brentford, dar nu pentru o echipă care vrea să controleze jocul precum Tottenham. Rămâne de văzut acum dacă Frank va primi suficient timp pentru a demonstra că greșim.
Acum sunt curios să aflu de la voi care considerați că a fost cea mai mare greșeală pe care clubul vostru preferat a făcut-o în 2025. Probabil acesta va fi și ultimul clip din acest an, așa că înainte să închideți clipul după ce comentați mai jos de sigur, vreau să vă mulțumesc că ați fost alături de mine în 2025. A fost un an în care și-am făcut cu siguranță multe greșeli pe acest canal, dar sper ca în 2026 să crească și mai mult și să devină mai bună alături de oameni faini ca voi. Așadar, dacă nu vreți să dispar după YouTube, dați și voi acolo un like, un subscribe, rămâne la alegerea voastră și nu în ultimul rând fiți atenți și la vreme pentru că niciodată nu se știe când este vremea pentru fotbal.